Bună dimineața, vă spun în partea a doua matinalului Bună dimineața Oltenia. Vă reamintesc și celelalte două căi de a fi în permanentă legătură cu noi. Este vorba de site-ul televiziunii www.oltv.ro. Aici aveți la dispoziție secțiunea live și ne puteți urmări de oriunde vă aflați dumneavoastră. Bună dimineața, le spun încă o dată și colegilor mei care mă bruiază, colegilor din emisie. Bună dimineața, trebuie să le spun și invitațiilor mei din această dimineață. Vă spuneam la începutul acestei ediții că vorbim despre trupa Las Noches, despre toate aceste lucruri în cadrul matinalului Bună dimineața Oltenia și, așa cum vă spuneam, este momentul să vă prezint invitație zilei. Ene Laurențiu, bună dimineața! Bună dimineața, bine v-am găsit! Bună dimineața, Marius Stănilă! Bună dimineața, bine v-am găsit! Alexandru Măgureanu, bună dimineața! Bună dimineața, bine v-am găsit! Bună dimineața, Ionuț Rașoga! Bună dimineața, bine v-am găsit! Și bine ai revenit, Adrian Neacșu! Mulțumesc, bună dimineața! Bună dimineața tuturor! Așa cum le spuneam și telespectatorilor noștri, o să vorbim despre această trupă. Când s-a înființat și cum a venit această idee? În primul rând, ideea totală de dans, mie cel puțin, care am înființat trupa împreună cu prietenul meu Ionuț, mi-a venit respectiv în anul 2009, când ne-am apucat de dans, după ce a murit Michael Jackson. A fost un idol pentru mine, respectiv și pentru domnul Ene Laurențiu. Ne-a inspirat foarte mult în ceea ce privește dansul și am zis că să intrăm și noi în această artă. M-am întâlnit cu Ionuț, am aflat că și el a făcut dans înainte, când a fost la facultate în Pitești, pe lângă trupa Satelita lui Simplu, și am zis să punem bazele. Am reușit să facem rost de sala de la tineret. Am luat câțiva oameni, câțiva prieteni de-ai mei, gen Neacșu Adrian, Marius, și ne-am apucat să facem. Iată, de când s-a înființat această trupă, ați ieșit și în public, ați avut reprezentații? Bineînțeles, am avut anumite spectacole organizate de Casa de Cultură și în ultimul timp, acum în 2014, respectiv 2015, am intrat într-o fundație de voluntariat înființată de Alexandru Oneață, numită Teens Mind. Și ni s-au deschis mai multe orizonturi, gen spectacole, acțiuni caritabile, tot felul de promovări și vă dați seama că orizontul nostru s-a deschis mult mai larg față de cum era înainte. Dar, din câte îmi dau seama, voi faceți dansuri de mai mult timp și separat. Și aș vrea să vă întreb pe fiecare, când a început, de ce dans, de ce acest stil de dans? Da. Păi eu m-am apucat în clasa 5-a, cum a spus și Alexandru, m-am apucat când a murit Michael Jackson pentru că mi-a plăcut stilul foarte mult. Am început cu jocuri de picioare foarte simple și am dezvoltat această chestie. Mai târziu m-am apucat de breakdance și acum spre final m-am alăturat trupei, am fost ultimul membru. Am intrat în trupă printr-o simplă apariție, nu știu. A fost așa o selecție, un casting? Da, am dat și preselecții. o preselecție. Am avut și o formulă nouă, v-am zis, nouă, veche, și am schimbat-o pe baza preselecțiilor. De fiecare dată când veneau trebuia să treacă niște preselecții. Chiar dacă nu aveau treabă cu street dance-ul, să vedem că au treabă cu dansul în sine. Da, dansul, de fapt, este un lucru, după părerea mea acum, este cel mai fin lucru din univers. Adică trebuie să curgă, trebuie să simți, trebuie să ai ceva aparte ca să te apuci. Unii sunt născuți ca să danseze și alții învață să danseze. Deci sunt două chestii diferite. Și noi urmăream să vedem, deci nu neapărat dacă cineva a făcut street dance sau nu a făcut, dar trebuia să vedem dacă are ceva de a face cu dansul. Adică dacă simte beat-ul. Melodiile, cum a zis și John, au un anume beat, un anumit snare în care trebuie să simți pe acea parte și nu poți să te miști aiurea pe fiecare melodie. Deci nu poate face orice. Da, aveam niște probe interesante care le dădeam, îi puneam să se lege la ochi și să danseze după cum simt. Să fac abstracție de toate lucrurile care se întâmplă și vă dați seama, dacă sunt legați la ochi, nu mai văd că toată lumea se uită cu ochii pe ei și probabil se emoționează și se blochează și nu mai fac nimic. Și am să miște liber ca și cum s-ar duce în club și ar dansa după bunul plac. Cine a făcut parte din juriu? Eu cu Ionuț și cu Neacșu. Și mă bănuiesc că așa ați fost un juriu... Da, a fost ceva de X-Factor. Foarte exigent. Da, am fost destul de exigent. Cine e coreograful trupei? Eu. El. Cât de curând am achiziționat un certificat de coregraf, dar până acum n-am avut.
veneam fiecare cu idei. În principal, eu aveam niște idei mai răsărite și le puneam în practică. Și Urmăreați și tutoriale pe... da, bineînțeles. Ne-am inspirat de la o trupă de dans din Statele Unite, respectiv din San Diego. De aici și faza cu măștile. Și cu emblema. Da, și cu emblema. Măștile reprezintă un întreg, adică nimeni nu este individualizat. Fiecare intră Membru. fiecare, da, ca să zic așa, și nu se fac diferențe, că unul Ca este să nu mai se vadă bun, diferența, că unul este ar mai fi slab da. și așa mai Dom'le, departe. de Lucrăm aceea ca un dăm întreg și dăm mult mai bine, pur și simplu. Bine, plus lipsa emoției, nu se Emoții, vede. da, nu se văd emoții. Poate altul când dansează, poate se strâmbă într-un fel sau poate are o expresie a feței diferită și poate părea amuzant. Da, Și așa eliminăm și chestia. să eliminăm, da, cu măștile. De ce las noces? Când am schimbat numele de Giuseppe erau inițialele și Inițialele, eram da. 5-5. Trebuia să căutăm un nou nume și eu sunt un mare fan al animeurilor japoneze și este un anime pe nume Bleach și mi-a venit ideea de Las Noches, acesta fiind o asociație, să zic așa, din lumea de dincolo, din ceruri, făcută de mai multe divizii de arhanghel și mi-a plăcut ideea de spaniol, Las Noches, adică nopțile, gen nicio expresie, niciun sentiment, niciun feeling, Suntem mai cold. mai cold, da, mai reci. Și de aici. Să continuăm cu Marius, să spunem și tu dacă cochetezi de mult timp cu dansul și cu acest stil de dans. Da, de dansuri m-am apucat la 15 ani. Am avut o pauză de vreo 2 ani jumate, am luat pauză din motive de sănătate. Am început prin a învăța valul. Am învățat de la... Wave-ul, da. Da. L-am învățat de pe YouTube. Mai întâi l-am văzut la cineva și eu l-am practicat și l-am dus mai departe. Și cu băieții ne-am întâlnit vara trecută. Da, vara trecută am văzut pe Facebook poze cu anumite scheme și am vrut să văd și cine sunt. Nu. Să văd cine sunt și poate reușesc să intru și eu. Și Ai la reușit până la da, urmă. și am reușit până la urmă. Și la rândul meu am dat și eu Probe preselecție. grele. Nu, pentru mine. Adrian, de când faci tu dansuri și de ce acest stil de dans? Acest stil de dans l-am luat mai mult din cauza lui Alex. El m-a învățat pas cu pas, de la început. Adică înainte repetam în parcuri de copii seara, pentru că nu aveam sală. Și a început să-mi placă, pur și simplu. Și nu m-am oprit de atunci deloc. Când ai început colaborarea cu Alex? Noi eram prieteni dinainte cu mult timp. Cred că de vreo 4 ani, dacă nu mă șel. Da, 4 ani. Și cam de 2 ani dansam. Dar cum e treaba asta cu dansul în parcuri? Păi Să vă zic o chestie. În primul rând, neavând sală, sală, da. mi-a venit o idee, la un moment dat am vrut să mă las, neavând posibilitate. Prima dată când m-am apucat să dansez, am dansat în liceu. Am făcut la Radu Greceanu. Tot așa, m-am băgat în niște acțiuni gen balul bobocilor. Am avut un elev de clasa 9 și a trebuit să-l antrenez pentru o probă artistică. L-am învățat, mi-a plăcut, am mai întâlnit niște băieți din liceu care tot așa le plăcea acest dans și ne-am făcut o trupă în liceu, se numea Freak Crew, dacă mi-am amintesc bine, da? Și după ce s-a terminat liceul, vă dați seama că n-am mai avut cum, înainte făceam repetiții în amfiteatrul școlii și totul s-a stins. Am zis să mă las și am zis să-l învăț pe Adrian pentru că este mai mic și probabil îi plăcea foarte mult și am zis să continue, să meargă, să încalce pe urme, ca să zic așa. Pot să spun că m-am apucat și de dans pentru fete, în primul rând, pentru că am văzut că are un impact foarte mare. Da, De mai bine așa să... automat, un deci dansator automat, talentat, automat. Deci o fată, o impresionez foarte, foarte mult o fată dacă știi să dansezi. Și ai reușit acest lucru? Bineînțeles. Eram vedetă în liceu. Și probabil de asta a vrut și Neacșu să fie. Și chiar este. Dar de ce acest stil de dans? Am zis că tango, dans modern, vals, gen este mult prea clasic. Cam toată lumea, Prea feminin pentru Da. un bărbat. nu neapărat feminin, dar cam toată Da, lumea cam poate să toată facă lumea, da. și am zis că acesta este ceva diferit și plus ne vii cu reprezintă. ceva nou. Da, și plus de asta ne reprezintă. În afară de asta, în Slatina nu există alte trupe la ora actuală de
street dance, au existat câteva când eram eu mai mic, gen Masters, parcă se numeau Da, Masters. Masters, da, dar aveau un stil vechi, un stil de prin 90, când 90, erau în suburbiile deci. americane. Și noi am venit cu ceva nou de la trupa din San Diego, cum v-am zis, care are un impact, eu sper să aibă Și street dance îmbină cele două categorii de pumping cu b-boy, care ei făceau doar parte de big boy, deci n-aveau sincron, n-aveau nimic, doar și de asta e un stil Da, nou da, da. pentru... Și plus de asta avem un dans, nu știu sigur ce fel de street dance este teatru combinat cu dans. Deci mimăm foarte mult, de asta probabil ce sunt și măștile. Și cum v-am zis, măștile dau efectul de echipă, nimeni nu scade, nimeni nu merge înainte, adică să avanseze gen, uite, ăla e bun, ăla e nu știu cum. Fiecare este unul singur și același. Câți componenți are trupa Las Noches? Momentan are 7 componenți, unul dintre ei are un medical, ca să spun Medical, așa, da. a fost bolnav și s-a externat din spital cu o zi. Și am recrutat acum 2 săptămâni o fată, are 16 ani, are potențial, Potențial, da. chiar prinde foarte repede, n-am mai făcut street dance până acum, dar văd că are acel ceva de care vă povesteam. Deci am văzut în ea un lucru care poate merge mai departe. Nu știu, mie mi se pare așa un stil de dans pentru băieți și cred că sunt mai puține fete care... Automat, da. Sunt campionate de breakdance pe internet care fetele Da. Știți de ce în primul rând sunt mai mult pentru băieți? Pentru că necesită foarte multă forță, Forță, în primul da. rând. Și probabil fetele sunt mult mai feminine și preferă tangoul sau tangoul fiind Ceea un ce dans. spuneați puțin Da. mai devreme, Da. valsul, ceva mai tangoul romantic. fiind dansul dragostei, dacă stăm să ne gândim puțin. Salsa, cha-cha. Ceacea, da. Bine, și anumite fete care le place această viață mai underground, ca să zic așa, adică muzica rap, Rap, da. skateboardingul, graful și așa mai departe, probabil le atrage și street dance-ul. Și mulți merg pe premiza, frate, nu pot să fac asta, este prea greu, nu mă bag. Dar nu știi niciodată dacă nu încerci. Cum a Dacă zis și nu Neacșu. încerci, da. Neacșu nu știa nimic și stând pe lângă mine, am învățat pas cu pas și acum pot să spun că sunt mândru de el. Acest stil de dans are o vârstă? Nu știu, poți să faci și de la o anumită vârstă până la o anumită vârstă? Sau... Uitându-mă la John și știind că are 30 am de ani. 30 de ani, la deja- 16 ani m-am apucat și încă Există nu are. anumiți Atâta timp cât tineri există care- pasiune și voință, nu văd Există ca anumiți vârsta tineri fiind care o încep de piedică. foarte mici, care la vârste foarte fragede fac anumite lucruri care pot impresiona foarte puternic, au un impact foarte, foarte mare, mai ales în spectacole. Sunt mișcări dificile în cadrul acestui dans sau care sunt cele mai dificile? Cele mai dificile, Bineînțeles, cum vedeți și acolo pe perete, tipul acela care stă mâini și... da, Deci este un friz complicat. complicat, da. Sunt anumite elemente care suntem realiști și știm foarte bine că Că nu nu putem le- să ajungem la ele niciodată, din păcate, pentru că ne-am apucat totuși din adolescență. Dacă vrem să acest sport, de fapt breakdance-ul, b-boying-ul, se apucă de când ești mic. Am văzut foarte mulți care... Cei mai buni sunt au gimnaști, lecții de de performanță. gimnastică, da, aerobic. Deci, da, a fost gimnast și acum zic că este cam târziu. Dar pentru popping, pentru street dance, ce facem noi, nu necesită multă forță, pentru că sunt multe wavering-uri, multe mișcări din corp. La John este mai greu pentru că La el mine. face parte de b-boy și necesită mai mult antrenament. Eu văd această trupă Las Noches ca pe un proiect. Ce aveți de gând în continuare? Ce v-ați propus? Bineînțeles, dar asta n-am înființat la Znoces doar ca să ne oprim aici și să fie doar o chestie așa de distracție, să dansăm underground, da, mergem la un spectacol, 2 și termină cam atât. L-am înființat ca pe un proiect și am zis să încercăm și noi pe cât se poate să ne afirmăm puțin. De asta niciodată nu am cerut bani pe spectacole. Primul Bine, nostru dar nu puteți să faceți asta la nesfârșit. da. Primul spectacol pe bani care l-am avut a fost la un prieten de-al lui John, a avut nuntă și a făcut și el când era mai tânăr acest stil de dans. Și a vrut el să aibă un moment artistic la nunta lui. Artistic, da. Dă bine așa ceva la, Spre la o nuntă? Și noi ne-am Și noi prima dată că este am puțin cam rămas așa, dar- puțin așa, da, el fiind pasionat și neputând să facă chestia asta, ne-a chemat ca să... Da, am dansat, a făcut la AXA, un public numeros de 200 de persoane, eram puțin emoționați pentru că 200 de persoane. Era prima oară când ieșați în public? Nu. Pentru unii da, pentru Pentru unii nu. Gen eu am mai fost, John a mai fost. Deci nu a fost ceva, dar totuși să fie 200 de persoane cu ochii pe tine, spun că te cam emoționezi puțin. Și așteaptă să vadă fiecare Da. pas pe Și care cel îl mai mult faceți. efort este că trebuie să te gândești că ai o responsabilitate și nu trebuie să o dai în bară. Adică, mai ales dacă dansezi pe bani,
Zic că trebuie să faci o muncă frumoasă, omul ăla nu te plătește degeaba și nu plătește să ne... Să Scălăm ca băini. niște circari pe acolo. Circari, Pur da. și simplu doar să luăm banii și să plecăm. Da, ne-am luat toată silința, a fost muncă bună. Din păcate nu prea putem să ne ocupăm mult de această trupă, pentru că eu sunt la facultate, Joe Eu este la la fel. facultate, ei băieții sunt la Sunt la liceu, liceu. da, și ne rămâne doar în weekenduri să facem, Vă întâlniți în fiecare weekend? da, respectiv Da, da. da. Dar asta nu este o problemă, coreografie o putem face și într-o zi, două, deci n-ar fi. Se mai fac repetiții și acasă? Mm, Pentru da, anumite lucruri noi Da, pe care vrem să le pentru învățăm anumite automat lucruri, la acasă, da, le practic facem eu pentru dansul că nu l-am avem învățat timp. acasă, nu l-am învățat într-o trupă de dans. M-am pus în fața YouTube-ului, am deschis clipuri, am dat mochetele la o parte și m-am apucat să dansez pe parchet. Fac slide-uri, side-uri și alte chestii. Aoleu, ce-or fi zis vecinii? Nu că nu este o chestie gălăgioasă, Gălăgioasă. sunt doar pur și simplu niște alunecări de picioare și mi-a plăcut. Am zis că m-am uitat la mișcarea lui Michael Jackson, gen Moonwalk, care a impresionat o lume, o Lume, planetă da. întreagă. Am zis că dacă o fac pe asta sunt cel mai tare. Am făcut-o și a zis, nu mă opresc aici, mai fac ceva. Cum este văzut la noi în țară acest stil de dans? Pentru că, din câte îmi dau seama și știu acest lucru, în străinătate e clar, se cunoaște foarte bine acest stil. La nivel orașului nostru prea Depinde nu de este. partea țării în care priviți. Pentru Sau că orașului. De exemplu, în București sunt foarte mulți. Orașele mari au așa ceva. La noi în Slatina nu. depinde și de persoanele care vizualizează acest Vizualizează. lucru. Pentru că sunt anumite persoane care văd pentru prima oară acest lucru și chiar le place, chiar îi atrage. Dar sunt și alte persoane care sunt de părere că acesta poate nici măcar nu e un dans. Mai Da. mult o scălâmbăială, o prosteală pentru tineretul din ziua de azi. Ați primit, nu știu, critici sau A, astfel de... bineînțeles. Bineînțeles, noi. Dar pe toate le-am luat ca fiind constructive. Constructive, da. Da, și critici în primul rând de la alte imitații de trupe, ca să zic așa, care au zis, voi nu dansați. Să înțeleg că ce aici știți." intervine așa oarecum invidia. Rivalitate. Da, o rivalitate, pur și simplu invidia. Știu că unul care ne-a criticat este un individ care l-am respins, l-am dat afară din trupă și vă dați seama că s-a simțit ofensat. În fine, nu dăm ascultare la gurile rele, ne vedem de treaba noastră și cum a zis și